al sufletelor și al trupurilor noastre la Domnul să cerem. De păcatele și de greșalele noastre, cele bune și de folos sufletelor noastre, și pace lumii la Domnul să cerem. În altă vreme a vieții noastre, în pace și într-o pocăință al sfârșit creșterea vieții noastre, fără durere nefruntat în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos să cerem. Unitatea credinței și părtășirea Sfântului Duh cerând pre noi înșine și unii pre alții, și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ține, Vremitește pe noi, Stăpâne, cu trăznire, predoți unde să putezăm, a te chema pe tine, Dumnezeule Tatăl și a zecea. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Cu preasfântul și bunul și de viață, Băgătorul Tău Duh, acum și puruia și în vecii vecilor. Amin. Să luăm aminte. Sfintele Sfinților, Dezvălutul se împarte mielul lui Dumnezeu. Cu
Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Preacuvioși părinți, iubiți frați dinpreună slujitori, iubiți și cinstiți credincioși, ne-a chemat glasul lui Dumnezeu astăzi, în zi de praznic și de sărbătoare duhovnicească, aici la Sfânta Mănăstire, precum odinioară pe Sfinții Apostoli, despre care pericopa evanghelică de astăzi vorbește atât de frumos și atât de lămuritor. Cei care ați fost la momentul citirii pericopei evanghelice, ați auzit că la un moment dat Domnul Hristos se găsea pe marginea lacului Genizaret și umbla în sus și în jos, căutându-și ucenici. Și la un moment dat l-a întâlnit pe primul dintre cei chemați, pe Apostolul Andrei, care era împreună cu fratele său de sânge, Apostolul Petru, cărora Mântuitorul Iisus Hristos, cu cuvinte directe și simple, li s-a adresat: veniți după mine și vă voi face pe voi pescari de oameni. Iar ei, îndată, ne spune Evanghelistul Matei, în capitolul 4 al Evangheliei sale, că îndată au lăsat totul și l-au urmat pe Domnul Hristos. Mergând mai departe, în jurul lacului Genizaret, a găsit o altă pereche de frați, pe Ioan și Iacob, fiii lui Zevedeu. Și Evanghelistul Ioan ne spune un amănunt că purtau numele de fiii Tunetului, iar tatăl lor se numea Zevedeu, cărora iarăși Mântuitorul Iisus Hristos le adresează cuvintele